fight. Grei demolează cușca. Bombardierul Pascu în lupta vieții cu mutantul din Franța. Și cei mai tari grei din România într-o piramidă de ținut minte. Omul lui Velea, minerul junior. Tancul Chirilă și Mr. Knockout Pârvulescu. iFight Heroes, marea confruntare. Vineri, live pe Antena Play de la ora 19.30 și pe Antena 1 de la ora 23.30. Bun găsit, dragi prieteni, sunteți pe AS.ro Live. Continuăm așadar să vorbim, așa cum am făcut-o pe parcursul întregii săptămâni, despre gala iFight Heroes numărul 4 pe tricou, cum spun eu. Vineri, la Circul Metropolitan, Circul Globus, așa cum îl cunoaște lumea, ați văzut și dumneavoastră, 19.30 Antena Play în direct, în transmisiunea directă, și 23 și 30 de minute pe Antena 1, pe postul de televiziune. Discutăm astăzi despre acestea, dar și despre multe altele, cu un sportiv extrem de cunoscut în sporturile de contact, cu sportivul care a reușit unul dintre cele mai rapide KO din istorie, și o să vorbim și despre treaba asta, dar care la această gală are mai puține emoții sau mai multe, aflăm imediat, pentru că este doar antrenor, urmând ca la gala următoare să intre și în cușcă. Dragi prieteni, direct din Anglia, Marian Rusu, bună dimineața! Bună dimineața! Și mii de mulțumiri, că știm că nu e ușor, ieri ai venit din Anglia, ieri, nu? Da, azi noapte. Azi noapte și astăzi 12. Te-ai acomodat cu România? Ne acomodăm imediat, da. Noi sportivi. Nu vorbește așa, adică nu vorbește, ce faci, Marian? Spune-ne, te rog, în primul rând, cum ești? Odihnit, liniștit, obosit? Da, după drum, sunt ok. Sunt un pic obosit, dar eu sunt ok. Da? Bun, avem gala. Discutăm puțin despre gala și după aia despre tine. Sunt emoțiile mai mari când ești... Emoții? Deja la profesioniști mai... Nu mai sunt chiar așa multe emoții, dar sunt emoții, că orice sportiv, na, e normal. Mai multe ca antrenor sau, adică e mai ușor ca antrenor? Sincer, acum am mai multe emoții acum ca antrenor decât ca luptător. Știi că domnul Ivan Pațachi, Dumnezeu să-l ierte, a mai povestit asta, a spus, nu, eu n-am fumat. Știi când m-am apucat de fumat, zice, când am devenit antrenor. Da, păi toate emoțiile le vin antrenor. Elevul e pregătit? Este, da, normal. S-a pregătit cu mine aproape, sunt două luni de zile. Două luni de zile. Da. A fost acolo în Anglia. Da. E diferit acolo față de... Fără să facem o comparație, adică să arătăm că aici e mai slab sau acolo. E sistemul diferit? E... Depinde să ai cu cine să te pregătești. Poți să te pregătești oriunde. Și mai ales în România noi avem sportivi foarte buni. Foarte, foarte buni. Condițiile de pregătire sunt și la noi, adică au început să sunt, crească. În România, știți, da. Cel mai bine că sunteți, da, în fenomen. S-a ajuns la un nivel foarte... Uitați-vă la Pascu. Deci, Pascu Ione se antrenează în România. Sunt atâția sportivi. Ei, dacă ar face aceste antrenamente afară, ar avea mai mult succes? În afară e văzut mai bine din cauza asta, probabil. Sună ciudat rău de tot, știi? Adică să fie văzut mai bine în, adică, afară decât în România. Îți dă valoarea care o ai la, da, ceea ce faci. Da. În România, nu știu, nu prea, noi sportivii nu prea suntem băgați în seamă. Deși cu toate acestea, galele MMA... Da, sunt foarte mari, da, foarte mari și la un nivel foarte mare. Trebuie să fii sincer, Marian, acum 20 de ani nu prea știam de ele. Păi 25, nu știam, da. Au început... Păi au fost, cine a fost care au dus sportul de contact? Smărândescu, Ghiță, Sora... Dar ne uitam un picuț, așa... Ne uitam altfel, da. Erau galele pe Eurosport, alea... Așa, după care au început și la noi, și cu oamenii ăștia, nu e box, da, nu e box, nu știu. Dar apoi iată, a ieșit MMA-ul, da? Avem vreo 20-25. Sandu Lomu, da, care, da, au făcut istorie, oamenii care au făcut istorie, Pascu la fel. Exact, corect, sunt mulți care, dar trebuie să mai apară și alții care să ducă. Păi asta, tot ce... tineretul, da, dacă am promovat mai mult pe sportul de contact, ar fi... A fost și perioada asta de pandemie, firar să fie, în care... Păi n-a fost pandemie timp de 20 de ani. Da, corect. Hai și asta. Să fim serioși. Doar ultimii, no? Doar ultimii doi. Pandemie poate doar pentru sportivi, da. A, no? E păcat. Am înțeles ce zici. Zine-ne de tine, ca să vorbim despre tine. Ai început în... Am început la școală. Am făcut la Nadia Comăneci, am început boxul la Onești. Făceam și handball și box în același timp, că nu mă lăsau părinții să fac box. Dacă vrei box... Dar nu vreau box, nu, deloc. Deloc. Că nu, ziceam că sunt agresiv după aia la școală și nu e ok.
Și cum făceai, fără să știe? Păi mergeam la antrenament la handbal o oră și păi făceam la sală. Știu că s-a întâmplat, a venit antrenorul de handbal în sala de box și eu chiar făceam sparing atunci. Și întreb, bă, rusul este aici? Dar eu eram ascuns sub casca acolo. Da, nu e domnule. Da. Deci dumnealui te și căuta. Și tatăl meu a aflat că fac box, m-a văzut la televizor, era într-o gală la, bine, o televiziune locală. Da. M-a văzut la televizor, bă, ăsta-i fiul meu. Și chiar câștigase. Nu știa nimic? Nu știa, păi mă feream. A, bine, la perioada din 90. Așa este, 90. Da. Deși în perioada aia boxul la noi era extrem de dezvoltat, adică povestim. În perioada toți. Era cine? Era Doroftei și mulți alții, Mihai Leu în perioada aia. Hai să ne eu mă apucasem dintr-o joacă, mă văzusem pe Van Damme și m-am apucat și eu măcar de box. Ah, erau filmele alea pe casete, da, toți voiam să fim. Păi nu, toți stăteam pe 5 lei și stăteam la video sau cum. Mamă, și când făcea el spagatul sau șoara, cinstit. Fusese Arnold înainte, dar cu Arnold era un pic mai greu. Nu prea era bătaie, trebuia să cargi butuci, nu era. Nu mergea. Băiatul când dădea cu palmele cu piciorul, cum ziceam noi. Deci de la Van Damme... Da, păi cred că toată lumea și pe băieții, colegii și colegii mei, Smărănescu, soara, pe ei, de la ei am început tot. Adică m-a motivat, nu doar pe mine. La domnul Van Damme să-i dau ceva, domnul Van Damme. Da, i-am dat. Dar chiar te-ai întâlnit? Da. Da? Da, ne-am cunoscut prin Londra. Eu, dacă foarte job, tare, da. Jobul meu e de security, de VIP security, ne-am intersectat la unele evenimente. Foarte tare. Și ai zis vreodată? Nu ai zis, că nu... Ba da, a fost... Păi povestește-ne, da? Da, a fost cum discursul ăsta între mine și el, scurt, pentru că mă lucram. Și m-a felicitat și, bine, e o senzație super tare. După 20 de ani să vezi că e o persoană lângă tine. Pe cel pe care, de la care ai pornit și pe care... Vorbim de filme, mă. Vorbim de filme, dar să știi că foarte multe săli atunci se deschideau la nivelul de 1992-93, că erau alea pe la metrou. Nu vorbim de sălile astea, dar se deschideau pentru că apăruse filmele astea. Când ți-mi minte că mergeai, le închiriai, că nu aveai tu casetele astea în casă, nu? Unde? Băgai la un video la un prieten sau unde... Intram de 2-3 ori la același film. Numai să-i vezi... Și așa te-ai dus la... Așa te-ai dus la box. Da, așa, bine, i-am văzut și pe băieții ăștia, pe Ciprian Sora, pe Zmărândescu, pe Mihai Leu, boxiori, urmăream tot timpul. Tu ai fost mic vreodată? Sau dintotdeauna ai fost? Nu, serios. Sincer, am avut 71 de kilograme, eu așa am luptat, așa am început. La 7, pare greu de crezut, zic, mai e la mișto acum, nu? Vreau să-ți arăt o poză pe telefon, după aia... Că nu ești tu! Trebuie să-l sunăm pe Maria Rusu. Da, domnule, dați-mi pe Maria Rusu. Da. La 71? Da, 71-75, în 2003 am început să mai cresc un pic. Și ai crescut încă o dată pe atât? Am crescut bine, da, chiar după. Fight. Grei demolează Cușca. Bombardierul Pascu în lupta vieții cu mutantul din Franța. Și cei mai tari grei din România într-o piramidă de ținut minte. Omul lui Velea, Minerul Junior, Tancul Chirilă și Mr. Knockout Pârvulescu. iFight Heroes, marea confruntare. Vineri, live pe Antena Play de la ora 19:30 și pe Antena 1 de la ora 23:30.